Iar când e vorba de biologie, doamna profesoară ne uimește cu niște cuvinte în grecește. Dânsa ne ajută să învățăm, organele să le caracterizăm și oasele să le memorăm. Ia mai mânați mai flăcăi pentru doamna Pârvan. Aho, copii și stați, de la doamna Toma nu plecați. Profa de geografie e bucuroasă, că știm unde se află țara noastră. Dar când spune Carpați, toți sunt speriați. Copiii o îndrăgesc pentru că știm unde se află zidul chinezesc. Când ne scoate la hartă, toată lumea e supărată. Noi o iubim, dar de notele ele ne păzim. Dacă teoria nu învățai, sigur o pățeai și notarea o luai. De gălașă și frumoasă, cu inteligență cât o casă. Ea ne face fericiți și așa ne simțim iubiți. Ia mai unați mai flăcăi și sunați în surcălăi pentru doamna Toma Hălin. Urăm acum cu glorie profesorul de istorie ca să-i dorim noi toți averi de domn Panariot și belșug în stil roman, cucerit ca Genghis Khan, ca pe Clio muza lor, grația să-i prindă zbor. La istorie nu-i bătălie, cu doar 4 pechelie, iar în anul care vine, să cugete și mai bine, că nu e an habitual, ci unul electoral. Ia mai mânați mai flăcăi! La sport mă cu grozav. Am și un prof talentat. Domnul Gruber te ajută și te face să-ți facă munca bună. Te învață să driblezi și perfectul să pasezi. La penalti îți arată cum să bagi mingea în poartă. Eu din suflet te iuresc, un anot dumnezeiesc, plin de fericire, bucurie și trofee neștire. Să aibă bani ca Messi goluri și sănătate ca Bayern München în campionate, să meargă în viață bine și să nu uite de mine. Ia mai mânați mi flăcăi pentru domnul Gruber. Mai am o materie în orar ce e bună așadar în viața cotidiană și acum și altă dată. Am aflat de energie la ora de tehnologie, noi machete am clădit, ce frumos ne-a mai ieșit. Multe am mai învățat, centrale și materie primă, lemn, sticlă și pirită. Noi de mari o sper să luăm și informații să acapărăm. Ia mai mânați mai flăcăi pentru doamna profesoară. La religie învățăm, pe Domnul să lăudăm, rugăciuni am învățat, note bune noi am luat, iar în post nu înjurăm, seara mereu ne rugăm, măcar o dată pe săptămână facem câte o faptă bună. Dumnezeu e acolo sus și ne vede orice ar fi și doar El ne-a ajutat cu ușorul de a încăia. La pic este complicat, avem cunoștințe de aplicat și când ne apucăm de teme nu întâmpinăm probleme. Învățăm că așa e bine să ajungem în țări străine. Ia mai mânați mai flăcăi pentru domnul Măgdălina.